excepțional. România, dublă medaliată cu bronz. Cine ar fi crezut cu o echipă, hai să o numim așa, a doua, după acele lucruri care s-au întâmplat cu reprezentanții de la Tengo Salonta, care n-au mai apucat să vină în națională. România este, prieteni, de două ori medaliată, atât la dublu cât și la triplu. Ne pregătim de ultimul act. Poate fi cel mai frumos meci, atenție, al mondialelor, între Cehia și Slovacia la proba regină, la triplu, cea mai tare dintre toate. Așadar, vom urma același standard al prezentării oficiale, cum s-a întâmplat și la celelalte finale. Mă bucur că aflu din toată țara reacții deosebite, reacții pozitive pentru toate aceste eforturi făcute de toți cei implicați în Futnet. Niște eforturi care, iată, se conjugă și urmează meciul de triplu Cehia-Slovacia. Este ora 21, dar noi rămânem alături pentru că avem de dat încă un titlu mondial în direct la Look Sport. Cei care sunt prezentați sunt cehii. Aceștia au un quintet format din Jan Vanche, numărul 5, capitanul echipei, Lucas Rosenberg, numărul 4, Andrei Vit, numărul 7, Jakub Pospisil, numărul 3 și Mihal Kolenski, numărul 9. Petr Gulda este antrenorul lor. Andrei Vit este campion mondial la simplu, Lucas Rosenberg campion mondial la dublu. Își permit cehii luxul de a rula jucători pentru că au de unde alege. Area lor de selecție este net mai mare. Dincolo, la slovaci, răspunsul este cu Jan Brutovski, numărul 3, capitanul echipei, Jan Kilic, numărul 8, ambii au jucat și la dublu, Silven Galus, numărul 5, Igor Hulin, numărul 1 și Milan Cernota, numărul 9, Milan Mihotk, antrenorul echipei. Un adevărat maraton. Personal mă simt epuizat după tot ceea ce am văzut. Sper să nu se resimtă acest lucru și la nivelul comentariului pe care vreau să-l prestez acum, la ultimul meci al mondialului, cel puțin la același nivel precum am fost până acum pentru dumneavoastră și am făcut-o cu mult drag. Vor arbitra acest meci Eric Iecer din Franța și Paul Tamas din Ungaria. Ambii au fost jucători de echipă națională, participanți la campionate europene și mondiale pentru țările lor, pentru Franța, respectiv Ungaria. Spectacol total la Polivalenta Clujeană cu această ocazie a campionatelor mondiale. Spectacol care este dublat și de performanțe sportive obținute de naționala noastră. Două medalii de bronz la dublu și la triplu. Adică acolo unde foarte rar naționala noastră a pretins să fie la același nivel cu marile forțe. Nu mai avem simplu, în schimb avem dublu și triplu. Un paradox. Ne pregătim de finala finalelor. Proba regină, triplul, își va determina campionii mondiali. Cehia sau Slovacia? Cehia, două titluri câștigate deja la Cluj, la simplu și dublu. De asemenea, este matematic desemnată cea mai bună națiune după cele două medalii de aur. Însă finala de triplu este una cu spirit revanșard. Mingea cade după capacul lui Vanche în terenul slovacilor. Așa mi s-a părut și mie, numai că arbitrii au dat punct pentru slovaci. Să revedem. Da, până la urmă este refăcută acea decizie, 1-0 pentru cehi. Joacă fără Brutovski în începutul de meci slovacii. Vanche lăsat singur la fileu.
Un Vanche care poate să ridice piciorul foarte sus, face un fel de spagat pe verticală, dacă permiteți utilizarea acestei formule lingvistice, și aduce punctul 2. Țernota alături de Chilic și de Galus sunt în teren pentru Slovacia. Ondrej Vit și Lucas Rosenberg, deja fiecare cu cât un titlu mondial în panoplie la Cluj, joacă alături de Vanche, capitanul echipei, care excepțional pune această scurtă pe linie, pe lateral. 3-0. Cehii încep ca din tun, cu 3 puncte spectaculoase obținute prin 3 procedee diferite. O demonstrație de forță. Cehia pare a fi echipa principală în această finală. Așteptăm însă răspunsul slovacilor, care îl odihnesc pe Brutovski. Acesta a jucat și la dublu. Nu este atac. Ondrej Vit prins în față. Rosenberg repară. N-ajunge Vanche la această minge. Se întâmplă destul de rar. Pe sub capac s-a dus acest atac efectuat de Chilic. Diagonala lui Vanche, apărată însă bine. Chilic, capăcit acolo de Vanche. Minge ridicată de către Igor Hulin. El este în teren. Și Vanche, fantastic. Un jucător total, complet, acest Jan Vanche. 4-0 în favoarea cehilor. Jan Vanche a utilizat deja în 4 puncte 3 procedee diferite, motiv pentru care slovacii au fost obligați să ia time-out după punctul 4 în set. Reluată disputa. Minge care este lăsată de Vanche să cadă. Și tot el atacă de sus, peste omologul său. Vanche preferă combinația, ar fi putut să atace din prima, dar știe că este mai eficient așa, chiar dacă Ondrej Vit nu ridică excepțional. Vanche marchează pentru 5-0. Intră Brutovski în teren. N-a funcționat triplul Slovaciei fără el. Vanche pentru Ondrej Vit, minge peste fileu. Brutovski și Vanche. Aici se va face diferența la disputa dintre cei doi. Brutovski, iată-l făcându-și simțită prezența în teren prin acest blockout, 5-1. Rosenberg. Și blocajul lui Brutovski funcționează. Pus în dificultate Vanche, cu un om de același calibru lângă el. Minge ridicată, cade în teren, ba nu, este out. Ondrej Vit a așteptat și bine a făcut, pentru că astfel a obținut punctul. Alunecă Brutovski, dar trimite mingea în colț, în culoarul de triplu. Vanche trage puternic pe deasupra lui Brutovski, care a refuzat să blocheze la această situație. 7-1 în favoarea cehilor. Pentru Brutovski, care îl bate în înălțime la această fază pe Vanche, salvează însă Rosenberg, dar Vanche imprimă o boltă prea mare. Mingea cade dincolo de linia de fund și este 7-2.
Vanche atacă bine. Mingea adusă în zona lui Brutovski, care și el pendulează bine piciorul. Superb, superb, iată-l pe Brutovski. Nu știu de ce n-au început slovacii cu el, pentru că au permis cehilor să se ducă ușor până la 5-0, dacă vă aduceți aminte. Acum este 7-3, intrarea lui Brutovski a echilibrat raportul de forțe. Încă o dată Brutovski, Vanche nu mai este atât de comod. Brutovski, minge care trebuie salvată și tot Brutovski o trece de acolo, dar mingea lovește pilonul, este prin afara fileului, 8-3. 5 puncte care înseamnă exact cele jucate fără Brutovski în teren. Pentru Jan Brutovski, jucător în Cehia la Vsetin, un winner al acestuia, greu să te aperi la astfel de situații dacă mingea este ridicată corect la înălțimea potrivită. Trăgătorul este imposibil de contracarat. 8-4. A servit Milan Cernota, între timp au mai fost ceva schimbări. Vanche își face datoria acolo și marchează. 9-4. Rosenberg îi pasează lui Ondrej Vit. Foarte tehnic, jucător de simplu, însă un adevărat piston, un liant la triplu. Iată-l aducând mingea la Vanche, salvând acolo. Jocul continuă, Brutovski a solicitat o minge prin afara fileului. Acum cade mingea după două atingeri ale slovacilor și Brutovski se grăbește, un pic enervat, poate și de o decizie anterioară a arbitrilor. 10-4. Este un set pe care nu mă așteptam să-l văd atât de decalibrat între cehi și slovaci. 6 puncte în plus pentru campioana mondială de la Brno, Cehia. Vanche, în groapă această minge a căzut acolo. Atenție, putem să avem o nouă accidentare la Igor Kulin, care a călcat strâmb. 11-4, se termină această primă manșă a finalei de triplu. Igor Kulin nu pare a fi accidentat grav, așa că el va rămâne în teren. Specificul jocului de triplu, cel puțin în ideea cehilor și a slovacilor, cea mai eficientă momentan din lume, este să aduci mingea cât mai bine pentru trăgătorul masiv de pe fileu. Duelurile de acolo fac într-adevăr deliciul. La triplu, în urmă cu 2 ani, Cehia a învins Slovacia în 3 seturi, 10-12, 11-7, 11-4, rezultatul înregistrat la finalul acelui meci. Începe setul al doilea, cel care poate fi și ultimul al ediției de campionate mondiale de la Cluj-Napoca. Scorul este deschis de naționala cehă. Ondrej Vit, serviciu în diagonală, Brutovski în duel cu Vanche. Ce șpagat face și Rosenberg, cumva la risc, pentru că accidentările pot fi o predispoziție a jucătorilor după 3 zile pline în care ei au evoluat practic la foc automat. Egalitate la 1. Slovacia până acum este marea perdantă a celorlalte două finale. Dacă va fi învinsă și la triplu,
atunci cu siguranță participarea la această ediție va fi considerată un mare eșec de către presă. Mingea îl atinge pe Brutovski și din el sare afară. Norocos punctul adjudecat de cehi, care conduc cu 2-1 și 1-0 la seturi. Revedem faza, într-adevăr îl atinge mingea acolo pe Brutovski. Ian Brutovski simțit bine acolo de către Vanche. Pune piciorul în calea mingii. Câtă forță trebuie să ai ca să reziști la atâta presiune. 3-1. Vanche, jucătorul determinant al diferenței dintre cehi și slovaci. Încă o dată același tip de fază cu Vanche căpăcindu-l din nou pe Ian Brutovski. 4-1. Gândiți-vă cât antrenament necesită astfel de scheme la fileu. 4-1, time-out solicitat de slovaci, care par demoralizați și împăcați cu soarta locului 2 la toate probele. Brutovski, excelent atacul pe partea liberă de teren. 4-2, Brutovski în diagonală intermediară din centru. De pe zona mediană. Timeout luat cu efect și pe tabela de marcaj. Slovacii trebuie să apese un pic pe serviciu, un procedeu care le poate aduce construcții ofensive mai bine pregătite. Vanche și preluare greșită a lui Milan Cernota. 5-2. Nu funcționează nimic pentru slovaci. Nu e ziua lor astăzi. Cernota cu pieptul. Brutovski îl depășește elegant aici. Cu o fentă de atac în forță, urmată de o minge plasată pe bucata de teren neapărată. 5-3. Vanche și se încurcă între ei Cernota și Brutovski, a căror comunicare a fost departe de ideal. Brutovski, atingând mingea, nu i-a mai lăsat nicio șansă lui Cernota să preia. 6-3. Fază completă a slovacilor. Atacul în diagonală este însă respins de către Ondrej Vit. Vanche, capacul lui Brutovski. Mingea rămâne însă în proximitatea fileului. Vanche nu atacă în forță, nici n-avea cum. O face Brutovski, dar Rosenberg este la locul potrivit. Blockout obținut acolo de Brutovski în veșnicul său duel cu Ian Vanche. 6-4. Slovacia începe ușor-ușor să conteze în acest set. Vanche, atac în culoarul de triplu, Brutovski obligat să ridice, o face greșit cu spatele la fileu. Destul de dificile preluările pe latul pantofului de tenis atunci când e vorba de jucători obișnuiți să utilizeze mai degrabă forța decât rafinamentul tehnic. 7-4. Slovacii trebuie să revină urgent, pentru că altfel se apropie de finalul setului. Atacul lui Brutovski a fost riscant. Puțin afară această minge, 8-4. Din nou Brutovski mai în teren pentru a nu mai risca autul la linia laterală. Blocaj în fața lui Vanche, dar mingea este tot a cehilor. Cernota ridică greșit și este 9-4. Două seturi care au fost dominate clar
de Cehia. Rezultatul reflectă în mod evident raportul de forțe din teren. 9-4 acum, după 11-4 în primul at. Brutovski pe deasupra lui Vanche, însă la Rosenberg. Ondrej Vít cu cât calm combină cehii, fără să schimbe pozițiile în teren. Brutovski face punctul aici. Apărător dreapta Vanche, apărător stânga Rosenberg și trăgătorul de serviciu, Jan Vanche. Așa au jucat de la început. N-a fost nevoie de nicio schimbare în triplul care este pe cale să câștige un nou titlu mondial, care ar confirma o dată în plus dominarea cehilor chiar și în duelul cu slovacii. Brutovski ajunge în ultimă instanță la această minge. Vanche în Brutovski, care atinge de două ori. Din greșeală, Brutovski prima dată a vrut să fie acolo, să lovească acea minge cu vârful, a doua oară aproape că a călcat pe minge. 10-5, numai puțin de 5 mingi de meci pentru echipa Cehiei, care încheie cu un blocaj fantastic în stil de mare campion, semnat de Jan Vanche. 11-4, 11-5, se încheie, prieteni, proba de triplu a campionatelor mondiale. Fantastic! Cehia, 3 titluri mondiale, 3 medalii de aur obținute la Cluj-Napoca. Medalii de bronz și pentru România, 2 la număr. Excepțional! Mă grăbesc să renunț la microfonul Luxport, la care voi reveni, pentru că în scurt timp va veni pentru concluzii președintele Asociației Futnet România, Sorin Bogdan.